Bine v-am găsit, dragilor din Zodia Scorpion, oriunde v-ați afla în această lume. Suntem din nou împreună la o nouă lectură pentru următoarea săptămână a lunii iulie, mai precis perioada cuprinsă între 13 și 19 iulie. Așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Scorpion, această lectură este de asemenea și pentru voi. Desigur, nu uitați, este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ce va rezona cu voi. Desigur, încă o dată vreau să le mulțumesc din suflet tuturor celor care sunteți în permanență aici lângă mine, care mă susțineți prin like-uri, prin comentarii frumoase, prin gesturi de apreciere și prin fiecare gând bun care vine din partea voastră, așa că mii și mii de mulțumiri tuturor. Pentru cei care sunteți pentru prima dată aici pe canal, vă urez bun venit, iar dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut, nu uitați să vă abonați, este gratuit și în felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile mele. Și acum, dragii mei, haideți să vedem ce are de povestit această nouă săptămână de iulie pentru voi, ce este important de știut pentru voi. Dragilor, voi veți fi foarte senzuali. Aș spune că nu știu, simțiți nevoia să vă apropiați trupește, să spunem așa, o conexiune foarte puternică, o atracție senzuală foarte puternică vis-a-vis de cineva. Pe de altă parte, acum, nu înseamnă că toți scorpionii iau-te să-i vezi cum se duc săracii, nu știu pe unde să se mai strecoare. Cine vorbește senzualitatea? Senzualitatea ne vorbește și de o persoană, o energie pe care voi iubiți foarte mult și cu care, într-adevăr, e posibil să vă dorești mai multă intimitate, mai ales pentru cei care vă aflați într-un cuplu. Pe de altă parte, există o conexiune cu propriul vostru fizic, cu propriul vostru corp. Și există de asemenea un discernământ foarte puternic la voi în această săptămână, pentru că asta nu înseamnă că dacă sunteți voi foarte magnetici, foarte sensuali, asta înseamnă că acceptați pe oricine în viața voastră. Nici pe departe. Voi veți fi în situația aceea plăcută în care voi decideți pe cine lăsați să se apropie de voi și pe cine nu. Avem de asemenea oglinda. Oglinda care ne vorbește de asemenea de această idee de a te cunoaște pe tine însuți, să accepți adevărul despre tine însuți. Este o săptămână în care voi veți fi sinceri cu voi, posibil să aveți vise, să aveți viziuni, să aveți intuiția caracteristică care vă va ajuta enorm în această săptămână să vă cunoașteți nu doar trupește și fizic, ci chiar spiritual, în interiorul vostru, modul vostru de a gândi. Sau poate chiar să vă răspundă la anumite întrebări pe care vi le-a spus de-a lungul timpului, de ce mi se întâmplă numai mie, sau de ce mi se întâmplă asta, sau de ce eu nu pot să termin cu cutare situație. Este o săptămână în care lucrurile astea pot primi un răspuns printr-o analiză și dintr-o altă perspectivă. O perspectivă profundă, spirituală, mentală, de conștiință. Lucru care vă va ajuta, după cum bine vedem aici, să vedeți mult mai bine, să analizați mult mai bine anumite situații din viața voastră, poate să fiți mai atenți la ce se întâmplă în jurul vostru, da? Să vă mențineți într-un echilibru și să nu acționați fără să luați în calcul anumite elemente importante, da? Sau să nu luați decizii importante, alegeri importante, fără să le analizați. Este o săptămână a descoperirii de sine foarte accentuată și nu numai.
Dar este o săptămână în care voi veți fi foarte, foarte magnetici. Asta trebuie să precizez, să scot în evidență. Bun, haideți să vedem ce ne spune tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Scorpion în perioada 13-19 iulie, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Să vedem. Nu. Am simțit nevoia să nu tai acum. Știu că sunt, nu știu dacă la voi, nu cred că la voi, deja nu mai are importanță. M-a avut o doamnă care mi-a spus, de ce nu las dacă pică multe cărți? Uite și acum, eu mi-ascult propria mea intuiție. Și dacă mi-a spus, nu tăia, mai amestecă-l odată. Aia am făcut. Haideți să vedem. Avem îndrăgostiții, avem pusnicul, avem un nas de cupe frumos aici și un 8 de bâte. Lucrurile se mișcă rapid. Haideți să le și clarificăm. Ce văd eu important, chiar foarte important, profesional și pe finanțe. Dar haideți să le clarificăm. Clarificăm, te rog, pentru dragii mei din Scorpion, îndrăgostiții. Clarificăm pusnicul. Perioada 13-19 iulie. Clarificăm pusnicul, te rog. Clarificăm asul de cupe. Să știți că se verifică partea asta cu magnetismul, cu iubirea. Clarificăm 8 de bâte. Și parcă s-a mai întors una. Nu. Și clarificăm surpriza săptămânii. Ia să vedem. Bun. Haideți să vedem. Deci, pe partea profesională, am avut aici un cavaler de monede întors. Voi ați avut așa o perioadă de stagnare, să-i spunem așa, orică v-ați încăpățâna voi, mai ales cei care aveți ascendent pe zodii de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn, v-ați încăpățâna voi așa cu un anumit plan, cu un anumit proiect, nu știu, poate ați fost mai rigizi așa și ați refuzat o anumită schimbare sau poate pur și simplu v-ați complăcut într-o rutină care s-a cam dus la extrem. Acum, puteți fi voi, poate să fie o energie care, indiferent cât de mult ați fi insistat voi în a face o anumită schimbare, că e la locul de muncă, că e vis-a-vis de un plan, că poate să fie, de exemplu, și un asociat, un colaborator, un șef, un coleg, nu știu, cineva care pe partea asta a muncii a dat dovadă de destul de multă încăpățânare. Lucru care duce, indiferent că sunteți voi sau că este această persoană, la o decizie. O decizie legată de muncă, o alegere. Ori voi, în sfârșit, veți alege și veți decide ceea ce vedeți voi exact că se potrivește cu felul în care voi vedeți lucrurile, cu felul în care voi munciți. Adică veți încerca să găsiți acele persoane care într-adevăr sunt compatibile cu voi, cu proiectele voastre. Da? Și pe de altă parte vă veți uita și la suportul pe care îl primiți. E ca și cum ai zice, știi ce? Eu nu mai vreau să mai lupt cu morile de vânt. Eu să dau hăis și celălalt să dea cea. Tocmai de aceea, această decizie, așa cum bine am văzut,
trebuie gândită, trebuie vizualizat tot ce se află în jurul vostru sau să vă uitați bine la anumite contracte, la anumite documente, să le analizați în așa fel încât să vedeți exact că această alegere este ceea ce voi aveți nevoie. Dacă vorbim de bani, nu știu, zodia, aici avem zodia Gemeni, cred că am spus, da? Zodia Gemeni și zodii de pământ, Taur, Fecioară sau Capricorn. Aici avem zodia Fecioară. Pusnicul îmi vorbește de o perioadă de gândire. De ce? Pentru că avem aici, știu dacă zodia Rac vă spune ceva pe partea asta a finanțelor, dacă nu, ar spune că recent voi ați urmat un plan clar, un plan hotărât pentru a vă crește veniturile sau pentru a face niște economii. Ați fost foarte calculați, bugetul vi l-ați calculat așa, foarte atent, sau poate ați vrut să investiți în ceva. Să investiți în ceva, să cumpărați ceva, ați tot analizat tot felul de oferte, tot felul de negocieri, poate de contracte, da? Voi ați fost foarte hotărâți să atingeți o anumită stabilitate financiară și să evitați orice risc inutil din punctul ăsta de vedere financiar. Lucru care duce la acest pusnic, iar asta mie mi arată că voi atunci e posibil să luați o decizie financiară, dar nu veți lua oricum. Va fi o decizie foarte bine analizată, veți compara, poate reușiți să găsiți din atâtea oferte să găsiți ceea ce vă interesează pe voi, ceea ce voi vreți poate să achiziționați, să zicem. Da? Dar, din punct de vedere bănesc, această săptămână pe voi vă arată mult mai înțelepți, veți verifica riscurile înainte să investiți. Dacă nu există o metodă sigură, dacă voi simțiți că există un risc prea mare, preferați mai bine să țineți banii la saltea, să zicem așa. Da? Deci preferați să mergeți pe partea aia sigură. Da? Există foarte multă prudență și voi gestionați într-un mod cât se poate de bine bănuții în această săptămână. Și uite că am ajuns noi și la partea asta cu relația și avem aici un as frumos de cupe. De unde vine el? Pe ce să facă? Vine de la un 5 de monede, un 7 de spade și de la un 5 de cupe. Dar se pare că treceți, nu știu dacă ați avut probleme financiare și certuri din cauza asta, nu știu dacă ați avut discuții de-astea mai mult bazate pe egocentrism cu partenerii voștri. Poate că, cum să zic eu, vi s-a părut vouă că poate partenerul vă ascunde, partenera vă ascunde ceva, sau poate că exista așa o lipsă de sinceritate, că parcă nu vă spune tot ce gândește. Trebuie neapărat să vă gândiți la, cum să spun eu, că domne mă înșală. Nu, pur și simplu dacă nu spune, dau un exemplu banal, da? Că eu sunt femeie și eu devin al meu acasă și eu îl simt că poate a băut o bere cu băieții în plus și vine acasă și îl simt, nici nu mai trebuie să-mi spună că a fost cu băieții la o bere. Da, un exemplu. Dar el săracul ține pe lui, dar n-am fost. Pe cuvântul meu și dacă am fost o bere, atât am băut. El poate a băut 3. De asta spun, adică chestii de-astea minore și asta e o lipsă de sinceritate. Da? Deci a fost un exemplu. Se pare că voi reuși să treceți peste asta și să mergeți înainte, să găsiți forța de a vă ierta unul pe celălalt, de a lăsa lucrurile astea negative să plece și să începeți într-o vibrație nouă, cu o dorință foarte nouă. Asul de cupe de obicei, în relație, îmi poate vorbi de două lucruri mari și clare. Ori de o reîmpăcare, ori pur și simplu de a o lua de la început sau de a simți
acele emoții de la începutul relației. Da? Este un sentiment nobil, e ceva care aduce emoții proaspete, aduce intimitate, așa cum bine vedem, dorința de intimitate. Așa că totul e bine când se termină cu bine. Cei care sunteți singurei, la voi ceva se urgentează, ceva se manifestă. Nu știu dacă Zodia Gemeni încă o dată vă spune ceva, dar am aici pe cineva care va urgenta lucrurile în viața voastră sentimentală. Se pare că va exista ori o întâlnire, ori vreo activitate nouă în care voi veți cunoaște oameni. Dar nu vorbim doar teorie, aici vorbim de acțiuni concrete, cursuri, nu știu, evenimente. Mai ales cei care aveți poate lună, Venus sau ascendent pe zodii în special zodia Gemeni, aș spune, cu atât mai mult. Sunt niște abilități pe care voi vi le folosiți și care atrag așa privirile, că pot veni, cum am mai spus, sub o multitudine de forme. Poate să vină, nu știu, cum am mai spus, dacă nu e un eveniment de ăsta social, poate să fie un curs. Poate să fie orice, în orice altă situație. Voi vă puneți ori voi, ori o altă energie care iese un pic în evidență. Ce se întâmplă? Duce la acest 8 de bâte. Adică întâlniri rapide, experiențe sociale pline de energie, evenimente, întâlniri neașteptate, șanse multe de a socializa. Da? E o dinamică socială foarte, foarte bună pentru voi, ca voi să interacționați activ. Da? Așa că lucrurile apar, comunicări rapide, da? E un progres accelerat aici. Acum ce se va întâmpla după, vom trăi și vom vedea, depinde și de voi și de ce vă doriți voi. Asul de spade este protagonistul surprizei acestei săptămâni. De unde provine el? Foarte interesant. De la două energii tinere, cu legături în zodii de foc, berbec, leu, săgetător, sau la fel din zodii de apă, la fel ca și voi, rac, pești sau scorpion. Asta ar fi una. Aflați voi ceva, cum să spun eu, un adevăr. Un adevăr, sau poate să vină cu niște idei noi. Și asta poate să fie. Cert este că este curiozitatea, dacă nu, curiozitatea voastră, imaginația voastră, spiritul ăsta liber, focos, pasional pe care îl aveți în această săptămână, pe voi chiar vă poate ajuta să vă dați seama de niște lucruri pe care poate până acum nu le-ați văzut, să vă dați seama că există niște adevăruri care trebuie să iasă de acolo de sub preș și, desigur, pe voi vă ajută să vă faceți o strategie mult mai clară și chiar pe termen lung, să abordați o anumită situație într-o formă total diferită, având acum toate datele problemei. Bun, dragii mei, haideți să vedem și care este mesajul pentru voi, dragii mei, din Scorpion în săptămâna 13-19 iulie. Care e mesajul pentru dragii mei din Scorpion? Ia să... Băi, nu cred așa de multe. Hai, acum că dacă le-am lăsat, le lăsăm. Hai să vedem. Sunteți, cred că voi și nu mai știu ce zodie am avut 3. Aici s-au lipit pur și simplu. Ia să vedem. Și avem așa, numărul 1, 3, 4, 13, încă o dată 3, 2, 12, încă o dată 3, mare atenție, 11, 38, 27, 7 și 9. Poate să vă spună ceva aceste numere. Și acum haideți să mergem la mesaje. Spune așa: menține-te deasupra zilelor întunecate ale vieții.
Nu mai trebuie să lupți, ai încredere pentru că lumina întotdeauna se întoarce. Al doilea mesaj, ai nevoie de noi strategii. Am văzut? Pentru că, cum să spun, aceste noi strategii chiar te pot ajuta în drumul tău, atât pe partea iubirii, cât și a împlinirii tale. Și mai avem aici un înger plin de lumină care stă acolo pentru tine, te păzește la porțile, cum să spun eu, pentru ca acele forțe negative și întunecate să nu ajungă la tine. Fiți atenți la vise în săptămâna asta, dragilor, și notați-le. Ce vă rămâne în cap? Nu plecați de lângă pat până nu vedeți ce visați. Dar este, se pare aici, poate să fie un înger, un ghid spiritual, cineva divin care vă protejează și care stă acolo la poarta aia întunecată, ca de acolo să nu vină, să nu se apropie de voi energii negative. Și mai avem o surpriză minunată care îți aduce ceva total nou. Poate că toate aceste 4 mesaje trebuiau să ajungă la unii dintre voi. Eu cam atât am avut de spus pentru această nouă săptămână de iulie. Vă mulțumesc desigur încă o dată pentru prezența voastră. Până data viitoare când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, nu uitați, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și desigur să lăsați ca pacea, credința, lumina și iubirea să vă însoțească la fiecare pas.